Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina și, ca de obicei, sunt gazda voastră la fiecare lectură aici, pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Azi voi face o lectură atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când ajunge în viața voastră. Desigur, dragilor, nu uitați faptul că sunteți stăpânii propriei voastre vieți și voi vă construiți viitorul, așa că luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers. Desigur, puteți completa această lectură vizionând celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi, poate ascendentul, luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră astrală. Desigur, nu pot începe lectura înainte de a vă mulțumi tuturor pentru sprijinul, pentru suportul vostru, atât moral cât și fizic, al acestui canal și trebuie să vă mulțumesc tuturor pentru mesajele frumoase, pentru like-uri, pentru simplu fapt că sunteți alături de mine la fiecare lectură pe care eu o public. Așa că, dragilor, mii de mulțumiri tuturor! Haideți să vedem, cei care aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia Balanță, în ce energie sunteți în acest moment sau care ar fi energia care vă caracterizează pentru următoarea perioadă. Avem aici un copilaj. Dragilor, se pare că pentru unii dintre voi încep noi drumuri, un nou început. Nu știu, simt o energie de ori unii dintre voi ați devenit proaspăt părinți și logic este un nou început, o nouă experiență care vine în viața voastră și care, într-un fel sau altul, vă face un pic vulnerabil. De ce? Pentru că sunt lucruri pe care nu le cunoașteți, mai ales pentru cei care deveniți părinți pentru prima oară. Și eu am fost în situația asta și trebuie să vă spun că, mai ales dacă nici nu aveți pe cineva lângă voi care să vă dea câte un pic de sprijin, așa, un pic de un sfat, da? E într-adevăr un pic de teamă, pentru că te trezești cu o ființă atât de plăpândă și atât de mică și totuși în același timp atât de puternic. Așa că pentru unii poate fi vorba de acest lucru, pentru alții e posibil să aveți un nou început în diferite domenii ale vieții. Putem vorbi de un nou job, putem vorbi poate de o nouă afacere, putem vorbi poate de o nouă relație care vine în viața voastră și care în acest moment cel puțin voi îl vedeți cu foarte mult potențial. Acum, trebuie să vă spun că această carte a noului început poate să aibă sau nu legătură cu zodia voastră, oare sigur, dar poate să mai aibă legătură cu energii din zodia Berbec, Rac sau Capricorn. Bun, haideți să vedem situația actuală, ce ne spune Lenormand. Situația actuală. Un final. Ați avut un final, dragilor. Tocmai de aceea avem și un nou început, pentru că deja a existat un final. Un final probabil care era de așteptat cumva. V-ați așteptat la ea. Posibil acest final să fi venit în urma unei călătorii, dar în același timp și aici avem noi începuturi. Acest finalizarea unei situații, indiferent că vorbim de parte profesională, relațională sau chiar și materială, ceva care a ajuns la punctul final. Da? A ajuns în momentul în care pur și simplu s-a închis.
Da, un capitol din viața voastră s-a închis, iar voi în acest moment sunteți într-o energie destul de pozitivă, chiar foarte pozitivă, aș spune, în care aveți un scop bine precis. Știți cum e, sunteți într-un moment în care spuneți, domne, limita este cerul. Și eu aș spune că sunteți binecuvântați și că cumva parcă lucrul ăsta trebuia să se întâmple. Haideți să o luăm pe căprării, da? Haideți să o luăm cu viața asta profesională. Să vedem ce vine pentru următoarea perioadă, pentru dragii mei din balanță, de când urmăriți această lectură. Avem un rege de cupe. Ia să vedem care-i treaba cu el. Dragilor, unii dintre voi pe parte profesională, ori ați avut este foarte interesant pentru că, în general, regele de cupe, reprezentat de zodii de apă, rac, pești sau scorpion, ne vorbește de o energie destul de înțeleaptă, o energie care nu prea îi plac conflictele. Totuși avem un 10 de spade. Un 10 de spade care îmi vorbește de posibil o trădare, poate la un job, o concediere, cineva care poate ți-a promis vreun post, dar nu s-a concretizat nimic. Oricum, voi din punctul ăsta de vedere al muncii, cu acest balans că avem un 9 de bâte, aș zice că e cineva totuși care ori îți vrea postul, dar se va face dreptate, să știți. Lucrurile nu vor rămâne așa. E cineva care e posibil, dacă nu a făcut-o până acum, să vă trădeze, să vă rănească în vreun fel, cumva tot va insista. Atâta doar că voi nu vă lăsați sub nicio formă. Și bine faceți, pentru că chiar dacă aduce aceste tensiuni în viața voastră profesională, voi sunteți hotărâți să mergeți înainte. Iar cu cartea cu arcanul major judecat, aș spune că într-un fel sau altul se va face dreptate. Dacă a mințit vis-a-vis de voi, dacă a încercat poate să obțină postul vostru, da? Știți cum e, ce semeni, aia vei culege. Nu poți să semeni grâu și să culegi porumb, că nu ai cum. Judecata îmi vorbește de efortul pe care tu l-ai făcut, va fi valorat foarte pozitiv. Da? Posibil unii, din cauza vorbelor spuse, din cauza lucrurilor negative care s-au vorbit probabil despre tine, vor apărea anumite prejudecăți. Asta e posibil, sau chiar voi să fiți tentați să aveți prejudecăți vis-a-vis de colegii voștri de muncă sau vis-a-vis de șefii voștri și oarecum să spui, uite, vezi, pe mine nu m-a ascultat nimeni, dar de fapt eu am avut dreptate, eu nu am greșit, da? Încercați totuși să evitați aceste lucruri. Dacă vorbim de acest rege de cupe, cumva, dacă nu este o persoană o persoană care eu aș spune că și-a ținut foarte bine în frâu sentimentele, nu s-a arătat pe față. Și e posibil să fie o persoană mai în vârstă decât voi. Dar dacă nu vorbim de o persoană și vorbim chiar de voi, aș spune că chiar dacă ați trecut prin aceste neplăceri la nivel profesional, lucrurile încet se vor lămuri, se vor îmbunătăți și aș spune pentru cei care sunteți în căutarea unui job că veți avea competiție. Nu veți fi singuri, dar
Cum bine vedem cu acest arcan major judecata, efortul tău va fi valorat. Da? Vei cumva vei profita de șansa asta pozitivă care ți se oferă. Și în felul ăsta cumva e ca și cum se va face dreptate într-un fel sau altul, da? Lucrurile vor merge pe o parte mult mai pozitivă. Haideți să vedem cu bănuții. Ce avem pe partea materială la dragii mei din balanță în următoarea perioadă de când urmăresc această lectură? Tocmai de aceea avem și crucea din Lenormand, pentru că ceva s-a întâmplat aici. Acum vom vedea dacă stric numai pe partea profesională sau și în alte zone. Avem un rege de spade pe partea asta financiară, care ne vorbește despre o înțelegere foarte clară a unei anumite situații bănești. Acum să vedem a unei situații bănești care eu aș spune că e vorba de de o afacere foarte profitabilă pentru tine, în care tu ai o judecată foarte rațională, adică vezi atât ce poate să iasă bine, ce poate să iasă mai puțin bine. Și mi-au mai căzut încă două cărți, un paj de monede și un 7 de monede, dragilor. Trebuie să vă spun că o perioadă destul de prosperă va veni, mai ales dacă ai avut ceva probleme relaționate cu banii, posibil poate chiar cu cineva din familie, să fie avut ceva probleme vis-a-vis de bani, dar încet, încet lucrurile cumva parcă intră în normalitate. Avem un paj de monede care ne vorbește despre, cum să spun eu, despre a te aprecia pe tine, mai ales la locul de muncă și a ști exact ce valoare ai, cum bine am văzut, și în felul ăsta să ceri, nu știu, poate un salariu, să ceri exact pe ceea ce știi tu să faci. Da, cumva să nu prea mai vrei să lași așa mult de la tine. Adică știi exact ce poți să faci și ceri în funcție de acest lucru. Cu 7 de monede aș spune că pe partea asta financiară nu ar fi rău poate să fie un pic mai economă. Rezultate bune se vor vedea pe partea asta, chiar dacă încă se vede că se mișcă ceva, intrări de bănuți vor fi, dar nu atât probabil pe cât ți-ai dorit tu, dar într-un viitor apropiat ele se vor îmbunătăți. Ce aș mai vrea eu să spun? E posibil să ai o situație, într-adevăr, o problemă, mai bine zis, din punct de vedere financiar, cu cineva, cum am mai spus, un membru al familiei sau un cunoscut, cineva foarte apropiat din cercul tău, apropiat de prieteni. Cu regele de spade, în afară de faptul că înțelegi foarte bine care este situația, dacă nu reușești să redresezi această situație, poate ar fi indicat să apelezi la cineva care din asta își câștigă traiul, da? La un profesionist. În felul ăsta să reușești cum să spun eu, să duci la bun să rezolvi această situație financiară. Dacă nu, ar mai putea fi un lucru, și anume faptul că nu știu dacă e posibil, nu știu, să încerci să nu cheltuiești din impuls. Asta ce înseamnă? Tu poate îți dorești un anumit lucru foarte mult. Calculează în așa fel, fă-ți calculele, în așa fel încât nici să rămâi fără bani. Da? Adică să
să nu faci lucruri așa pe negândit. Da? Încearcă să le calculezi cât mai bine posibil în așa fel încât să nu rămâi fără niciun fel de economie. Lucrurile, într-adevăr, merg în direcția bună, doar că cumva trebuie să fii chibzuit și dacă vezi că nu poți să soluționezi această problemă, cel mai indicat ar fi să apelezi la cineva care cu asta își câștigă existența și care știe să scoată, să găsească soluțiile de care este nevoie. Acum, pe partea dragostei, dragilor, avem lumea, o schimbare, o încheiere a unei situații amoroase posibil, sau de relație, sau de probleme, dar unii dintre voi ați avut în viața voastră un turn, ați avut o situație foarte neașteptată care cam v-a luat pe nepregătite așa și în felul ăsta probabil că o relație s-a încheiat în urma acestui turn. Ce înseamnă turnul? Turnul înseamnă în tarotul de Marseille, turnul se mai numește și casa lui Dios, casa lui Dumnezeu. De ce? Pentru că atunci când apare în cartomanție acest arcan major, de fapt e ca și cum divinitatea, universul, știi, tot te-a lăsat să iei o decizie, tot te-a lăsat să vezi că de fapt poate o relație, o situație nu are baza aia solidă pe care ar trebui să o aibă sau nu îndeplinește acele principii sănătoase pe care trebuie să le aibă o situație sau o relație și atunci, uite, îți vine cu câte o bombiță de-asta așa mai mare, mai mică, dar vine cu o situație pe nepregătite, pe neașteptate, care te va bulversa, care te va face să te trezești așa brusc și în afară de faptul că te face să te trezești brusc, te va obliga să faci acea schimbare pe care poate de mult ar fi trebuit să o faci. Așa că, dragilor, pe partea asta a dragostei, ea spune că un capitol s-a încheiat în urma acestui turn, în urma acestui eveniment total neașteptat, iar cu regina de monede aș spune că cel puțin în acest moment poate că ar trebui să fii un pic mai atentă la încrederea pe care o oferi celorlalți. În general, cu acest 7 de spade, nu știu dacă ați avut ceva legătură cu zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, dar cred că aici este vorba de o lipsă, ori prea multă încredere în anumite persoane, ori pur și simplu o lipsă de încredere. De ce? Pentru că șaptele ăsta de spade îmi vorbește foarte mult de acea importanță a încrederii. Unii dintre voi e posibil să încercați să mai așteptați. Poate ca respectivul sau respectiva să-i mai dați oarecum o șansă, numai că odată ce a dispărut încrederea, este foarte complicat. Este foarte complicat, pentru că în permanență e posibil, poate, respectiva persoană să nu mai greșească. Dar în sufletul vostru mereu va rămâne acel strop de îndoială, dar dacă a greșit. Da? Și asta înseamnă lipsă de încredere. Totuși, sfatul cărților ce mi-arată mie aici este, dacă au fost lucruri care nu s-au spus, ar fi bine cumva să se spună. Da? Dacă vreți să o luați de la început, ar fi bine să se pună totul pe masă și abia pe urmă să trageți o concluzie dacă mai puteți repara ceva sau nu. Cât privește cei care sunteți singurei, aș spune că există șansa ca să ieșiți poate în societate, dar și aici
De asemenea, apare această problemă cu încrederea. Să încerci să nu, chiar dacă cineva este interesat de tine, ori e o lipsă de încredere din partea ta și atunci poate nu-i acorzi atenție, cu toate că poate ar trebui să o faci. Da? Chiar dacă cineva este interesat de tine, acordă-i o șansă. Acordă-i o șansă, vezi cum se derulează lucrurile, pentru că e posibil că mai târziu poate să-ți pară rău. Așa că nu avem proverbul ăla arhicunoscut în care decât să-ți pară rău că n-ai încercat, mai bine să-ți pară rău, Dom'le, am încercat și n-a mers. Asta e. Da? Oricum, îmi apare cineva din, cum am mai spus, din zodii de pământ sau care au poate în cartea lor natală zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. De asemenea, ce aș mai vrea să mai spun vis-a-vis de această regină de monede. Faptul că unii dintre voi au ajuns poate în stadiul în care sunt un pic așa, nu știu dacă disperați, dar își doresc și e firesc și e normal să atrageți pe cineva în viața voastră. Trebuie să vă spun că aveți destule calități ca să puteți atrage iubirea către voi. Și sunt mari șanse ca această iubire să ajungă la voi. Așa că nu disperați, apreciați-vă pe voi. Dacă știți că aveți ceva de lucrat la, cum să spun eu, la anumite aspecte ale caracterului vostru, foarte bine, nu e nimic rău în asta. Da? Dacă vrei să îți îmbunătățești tu felul tău de a gândi, felul tău de a vedea lucrurile, asta nu e nimic rău. Dar, în general, e foarte greu să ceri altora să te aprecieze dacă tu, în primul și în primul rând, nu te apreciezi pe tine. Haideți să vedem ce mesaj au fazele lunare pentru voi, dragilor. Și nimic nu e bătut în piatră. O lună mutabilă, ia să vedem. Da, adică nimic nu este, totul se schimbă. Ajustări care sunt cerute. Al treilea sfert de lună. Al treilea pătrar, mă scuzați, de lună. Dragilor, sunt necesare anumite limite, anumite setări care trebuie spuse în viața voastră. Undeva trebuie să lucrați. Haideți să mai vedem un mesaj. Fii isteț și fă primul pas. Luna cardinală. Da, asta înseamnă să fii un pic mai maleabil, să fii un pic, cum să zic eu, să fii elastic, da? Să ai așa un comportament flexibil, mai bine zis, da? Deci ar trebui să faci tu primul pas, dar nu înainte de a face ajustările necesare, a face schimbările care sunt necesare. Da? Pentru că nimic nu este bătut în piatră, lucrurile se schimbă, sunt într-o permanentă transformare. Și cum bine vedem aici, apare o nouă fază în viața voastră, care e firesc și normal, câteodată ne aduce teamă, teama de necunoscut, teama de a nu ști ce se va întâmpla, dar totul are farmecul său. Așa că odată și odată trebuie să aveți curaj și să faceți primul pas când situația o cere. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru atenția voastră și dorindu-vă toate cele bune până data viitoare când ne vom revedea. Să fiți iubiți!